Dacă aveai de gând să arunci la gunoi frunzele și lăstarii de la roșii abia tăiate, oprește-te. Nu le arunca. Acestea sunt aur curat pentru grădina noastră, acest macerat fiind unul dintre cele mai simple și bune remedii naturale împotriva omizilor verzei și a fidelor. Care este principiul de funcționare? Frunzele verzi de roșii conțin o substanță denumită solanină, care este toxică pentru insecte. Nu doar frunzele, ci și roșiile verzi conțin această substanță. Plantele de roșii produc această substanță toxică pentru a se apăra de dăunători și fungi. Este mecanismul lor de apărare. Așa că noi vom concentra această substanță realizând acest macerat de frunze verzi de roșii, care este o adevărată bombă naturală împotriva fidelor, omizilor, dar și alți dăunători. Pentru a realiza acest insecticid natural, vom avea nevoie de aproximativ 200-300 de grame de frunze de roșii și 1 litru de apă. Vom folosi frunzele inferioare ale roșilor, care le eliminăm oricum pentru a preveni îmbolnăvirea și pentru a favoriza aerisirea plantei. Pe lângă aceste frunze, putem folosi și lăstarii, atunci când copilim roșiile, însă nu putem folosi frunzele bolnave, doar cele sănătoase. După ce strângem frunzele, le tăiem în bucăți mai mici și le acoperim cu apă. Le lăsăm la macerat timp de 3-4 zile cu capacul pus, însă nu închis de tot, astfel încât să circule aerul. După ce au trecut cele 3 zile, maceratul este gata și sunt sigur că veți simți acest lucru după miros. Strecurăm totul bine și putem să-l folosim așa cum este, fără a-l dilua. Umplem pompa și trecem la stropit. Acest macerat rezistă până la 3-4 luni. Așa îl vom putea folosi ca insecticid și la toamnă, când vom cultiva varza și alte legume atunci când vor fi prezenți în grădina noastră, dăunători precum afidele, viermii și omizile. Eu folosesc pe lângă acest insecticid natural și alte soluții biologice împotriva bolilor fungice, cu care stropesc toate plantele din întreaga mea grădină. Dacă ești interesat să vezi care sunt acestea, dă click pe videoclipul următor. Vă mulțumesc!